Bună, dragilor! Mi-a ajuns comanda de la Oriflame, comanda din campania 16. Nu este foarte mare, dar o să vi-o arăt. O să o desfac și o să vi-o arăt. Deci am desfăcut cutia și acum o să vi-o prezint ce am cumpărat. Vine cu folia de protecție și am luat acest set format dintr-o... Wow, super! Poți să îi pui și mesaj. Super tare! Am dat 68 de lei sau 65, nu mai țin minte pe el. Oricum, dacă aveai comandă de 99 de lei din catalog, puteai să iei la 30 ceva de lei acest set. Pentru Crăciun este format dintr-o cană și șosete. Eu am luat ca să-i eu fac cadou soacrei mele, deoarece este ziua ei, pe 6 decembrie. O cheamă Nicoleta. Așa, asta este crema din gama Diamond Cellular. Asta o am pe comandă. Este anti-rid. Costă 45... Aoleu, să nu sparg. Costă 45 de lei în catalog. Am mai luat acest gel de după ras. Vroiam să iau două, dar am luat doar unul. Tot așa, pentru cineva din familie le-am luat pe ăsta. Și mi se părea mai mare. Am mai luat o pungă, deoarece mi-mi plac pungile astea foarte mult și am nevoie la comenzi de ele. Mi-a venit mini calendarul. Wow, super tare! Îi scrie când se încheie și când se termină campaniile. Super tare! 2021. Deci chiar arată super, super tare calendarul acesta. Am luat undeva la 30 de bani pe el, cred că, sau 1 leu, nu mai țin minte. Oricum, la Oriflame sunt și materiale care țin automat în coș și sunt foarte ieftine. Eu niciodată nu le scot. Am mai primit un catalog 16, nu știu de ce. Dar oricum este binevenit. O să-l dau mai departe și eu. Și noul catalog. C17. Și ultimul catalog din acest an. Wow, an. Wow, arată super tare. Cu sclipici, cu nebunii cu astea. Da, și cam asta a fost comanda mea. Acolo este factura. După cum v-am zis, nu este comandă mică. Valoarea ei a fost de 142 de lei. Și 26 de bănuți. Deci n-a fost mult. Bun, noi ne vom revedea data viitoare. Voi mai pune o comandă și posibil să mai revin cu un unboxing de la un sponsor.